Nu, sunt modă și mă gândeam să vorbesc puțin despre regim. Sunt deja 2 luni de când încerc să mă apuc și totdeauna spun, de mâine. Păcat că de fiecare dată când mă trezesc, este azi, iar mâine este mâine și tot așa, nu reușesc niciodată. Dar cred că nu este doar problema mea. A doua metodă pe care am încercat-o a fost de luni. Dar în fiecare luni îmi dau seama că încă nu am mâncat tot ceea ce voiam ca să pot să încep un regim, așa că spun întotdeauna de luna viitoare. Altă metodă a fost, din februarie până la Paște. Wow, a trecut Paștele și nu am ținut nici măcar 3 zile de regim. Nu mai pot, pur și simplu. Fac asta tot timpul și nu cred că sunt singură. Faceți și voi la fel? Eu cred că da. Suntem fete, nu putem rezista în fața tentațiilor și nici în fața dulciurilor. Sunt atât de bune și ce putem face? Oricum, nu mai contează. Vara vine și nu am reușit să dau jos cele 10 kg pe care le voiam și nici nu cred că o să reușesc. Există însă soluții. Ori îmi fac prietene mult mai plinuțe decât mine, ca să mă simt bine, ori mă accept așa cum sunt. În orice caz, vara este aproape, iar eu nu am reușit să dau jos nici măcar 5 kg. Asta e. Bye!